Anxietatea relațională nu înseamnă întotdeauna că ești în relația nepotrivită. Sistemul tău nervos încearcă de fapt să te protejeze. Bine ai venit! Sunt Ecaterina Necula, gazda acestui podcast despre psihologie, relații și comunicare. Explorăm împreună tiparele, reacțiile și dinamicile din relațiile tale pentru ca tu să le înțelegi și să construiești relații mai sănătoase și autentice. În acest context îmi propun să invit specialiști care să-ți ofere mai multă claritate, astfel încât tu să primești instrumentele prin care să creezi conștient mai multă conexiune în relațiile tale. Pentru că eu cred că schimbările apar atunci când psihologia e tradusă într-un mod practic pe înțelesul tău. Astăzi vorbim despre un subiect care afectează mai multe relații decât credem: atașamentul anxios. Mi-am dorit să vezi că uneori problema nu este lipsa iubirii, ci frica permanentă că iubirea poate dispărea. Am ales să am această conversație alături de Tatiana Sargarovski. Tatiana este psiholog și psihoterapeut EFT, lucrează zilnic cu oameni în cabinet și sprijină cuplurile să-și înțeleagă nevoile emoționale profunde și să creeze conexiuni mai sigure. Vei descoperi în următoarele 40 de minute care sunt întrebările pe care să ți le pui dacă atașamentul anxios creează astăzi durere în relațiile tale. Rămâi cu noi până la finalul acestui episod valoros care îți va aduce mai multă claritate, liniște și tehnici concrete pe care să le aplici începând de astăzi. Bine ai venit, Tatiana! Îți mulțumesc că ai acceptat invitația mea și mă bucur să avem această conversație împreună. Și eu mă bucur foarte mult să fiu aici și îți mulțumesc că m-ai invitat. Cu mare drag! Aș vrea să te întreb care a fost momentul din viața ta în care ți-ai dat seama că vrei să lucrezi cu familii și cupluri? Da, este un moment crucial și foarte fain pentru că încă din facultate aveam o tangență pentru psihoterapia de cuplu, de familie, dar ziceam că fac asta ca și dezvoltarea mea personală pentru relațiile mele, ca mai apoi eu să merg în cabinet cu terapia pentru copii și terapia individuală. Îmi plăcea foarte mult cognitiv-comportamental. În momentul în care, și asta am și făcut, până în momentul în care am devenit mamă și am simțit că ceva se schimbă în mine și ceva se schimbă în lumea mea, în exteriorul meu. Și atunci, căutând, vreau să-mi fac o formare pe termen lung, căutând mai multe resurse, căutând mai multe informații, m-am dus în o abordare care să îmi permită să lucrez cu cuplurile, să lucrez pe partea de emoții, să lucrez cu familia. Din nevoile mele personale, practic, am ajuns acolo și între timp am îndrăgit atât de mult această abordare și am îndrăgit atât de mult modul în care se poate schimba un om atunci când lucrezi pe relații și vezi relațiile din jurul lui și mi-am dat seama că este o terapie revoluționară și dă mai multe rezultate și clientul pleacă cu mai multe resurse decât dacă aș lucra doar pe el individual și așa am rămas să lucrez și relațional. Deci momentul în care ai devenit mama a fost un moment moment revelator care a împărțit viața mea de înainte și după. Și un moment în care mi-am dat seama de foarte multe lucruri, atât de partea mea personală, dezvoltarea mea personală, relația de cuplu. Dacă până atunci eu credeam că am un proces lung de dezvoltare personală în spate și le știu destul de multe și am destul de multe resurse, atunci mi-am dat seama că nu le am și că trebuie să le am, să merg mai în spate. Și, practic, pentru mine maternitatea a fost cea mai mare etapă de creștere din viața mea, care m-a definit ca și specialistul de astăzi. Foarte frumos cum s-au îmbinat partea asta de creștere personală și cea profesională și cred că așa se întâmplă în viața multor femei care devin mame. Mi-am dorit să avem această conversație despre impactul atașamentului anxios asupra relației de cuplu, pentru că știu cât de dificile pot fi momentele de nesiguranță într-un cuplu pentru o persoană cu atașament anxios. Și aș vrea să te întreb cum își poate da seama cineva că are un atașament anxios?
Este o întrebare care des am auzit-o și în cabinet. Cum pot să-mi dau seama că sunt anxios sau sunt evitant? Și atât și în cabinet cât și în afară și este foarte simplu. În momentul în care observă un conflict, cum te face să te simți un conflict? Dacă te face să te duci spre celălalt, să vrei să cauți, să vrei să povestești, simți o tensiune foarte mare în corp și vrei să o scoți cu ceva, vrei să găsești niște resurse, nu poți, simți că te sufoci, o stare așa de greu, un corp de agitație, de nesiguranță, atunci este un atașament anxios. Dacă este în momentul unui conflict, este o stare care vrei să te duci să faci altceva, de exemplu, să te duci la sală, să te uiți la un film, și poți să stai foarte bine tu cu tine și să te deconectezi, chiar să dormi. Este mai mult un stil de atașament spre evitant, deși noi, fiecare dintre noi, avem din ambele părți și se activează în diferite dinamici, mai mult una sau mai mult alta, deși este o rădăcină, este o parte predominantă care ne definește mai mult. Deci răspunsul meu ar fi că cel mai oportun moment ca să-ți dai seama care este stilul de atașament este cum reacționezi într-un conflict, ce-ți vine să faci, cum reacționează corpul. Că dacă reacționează și simte foarte multă presiune, durere și să vrea atunci, are nevoie atunci de mângâierea celuilalt, are nevoie atunci să povestească, să vorbească, să scoată ce simte, sigur este anxios. Dacă nu, înseamnă că merge mai mult spre celălalt stil de atașament, adică spre evitare. Deci ne uităm la momentele de conflict ca să ne facem... De conflict sau de presiune emoțională. Mă mai gândesc aici la un aspect. Mulți confundă anxietatea relațională și intensitatea aceasta emoțională cu o iubire puternică pe care nu ar vrea să o piardă. Care e, de fapt, diferența dintre cele două? Păi exact aici este capcana, cum să spun, pentru că atunci când este un stil de atașament anxios, se simte ca și o iubire puternică pentru că se definește cu celălalt în relație și atunci când apare amenințarea în relație, creierul reacționează cu pericol și vrea ca să se țină în siguranță, vrea să mențină siguranța aia relațională. Și, de fapt, răspunsul este că este din spate, este dinspre noi, despre mecanismele de apărare pe care le-am învățat mult mai profund, cum am învățat să ținem relațiile cu persoanele apropiate în copilărie, cu îngrijitorii noștri de bază, cum am învățat să primim iubirea, exact așa o cerem și când suntem adulți. Și nu este vorba despre o iubire puternică, este vorba despre un mod în care te face să te ții conectat și te aperi pentru a nu pierde relația. Iar ca să revin la întrebarea ta, cum facem diferența dintre o iubire adevărată sau mai bine zis o iubire securizantă și o iubire în care este multă anxietate, este exact aici, că dacă simți nevoia să te duci spre celălalt, simți nevoia să te asiguri, simți nevoia de control foarte mare, sigur este o iubire cu multă anxietate în spate. Poate este și un istoric relațional care activează și sunt niște răni de atașament acolo în spate care activează acea anxietate. Pot să fie răspunsuri multe, dar sigur nu este o iubire care să fie securizantă și să-ți aducă liniște, să-ți aducă echilibru. Pe când iubirea securizantă este atunci când îți aduce echilibru, știi că celălalt este lângă tine în orice moment și poți să beneficiezi de resursele care ți le oferă acea relație ca să poți să te liniștești, să poți să ai o viață frumoasă, să poți să fii bine tu cu tine, cât și relațional. Și nu înseamnă că dacă apare acea anxietate în iubire, nu este o dinamică toxică sau este o relație toxică și nu se poate schimba acea dinamică. Ba, se poate schimba prin conștientizare, prin lucru cu sine, prin a împărți în relația, a împărtăși. De fapt, uite, când eu mă simt și îți dau atâtea mesaje și vin spre tine atât de mult, nu este pentru că vreau să te sufoc, este pentru că
îmi pasă atât de mult și nu știu altfel cum să-ți spun sau cum să țin relația asta și hai să învățăm împreună să facem lucrurile altfel. Mhm. Mă Nu știu bucur dacă că ți-am răspuns la întrebare sau m-am dus prea departe. Da, mi-ai răspuns și în același timp mă bucur că ai punctat și diferența aceasta dintre o relație toxică și o relație în care există anxietate și ideea că faptul că există anumite emoții inconfortabile nu înseamnă automat că acea relație este și o relație disfuncțională dacă vine cu Nu, mai multe e atât dificultăți. timp cât într-o relație sunt doi parteneri dispuși să învețe, să-și conștientizeze pattern-urile, să vadă ce se întâmplă în spate și de ce am reacționat într-un anumit fel și hai să facem lucrurile mai bine, nu poate fi vorba despre o relație toxică. Îți mulțumesc că ai punctat asta și ai mai adus în discuție relația cu părinții și aș vrea să te întreb dacă, în ce măsură este adevărat ideea că ne alegem partenerii care inconștient îi vedem ca semănând cu părinții noștri din punct de vedere emoțional, poate dacă părinții au fost indisponibili emoțional și în ce măsură încercăm prin asta să ne reactivăm frica de abandon, care ne este atât de cunoscută, și să creăm o dinamică relațională epuizantă în care persoana cu atașament anxios caută tot mai multă apropiere, iar cealaltă persoană devine tot mai distantă. Eu o să încep să expun un pic cum se formează imaginea relațională a noastră și cum ajungem acolo în punctul ăsta de a fi anxios sau a fi evitant sau cum învățăm de fapt să relaționăm, pentru că puiul de om când vine în lume vine ca o foaie curată și vine cu două nevoi foarte, foarte mari. De a fi îngrijit și de a fi văzut, de a trăi în relație. Și, practic, odată cu aceste nevoi se formează picioarele emoționale. Și cât de puternice vor fi aceste picioare emoționale, cu atât așa va merge cu ele în viață. Dacă vor fi slabe, dacă nu vor fi suficient de dezvoltate, va șchiopăta, va avea dificultăți să se ridice, să meargă mai departe. Cam asta aș vrea cei care ne ascultă acum să-și facă așa o imagine. Iar primii 3 ani de viață sunt definitorii, pentru că în modul în care părintele îngrijește copilul, îi răspunde la plâns, îi răspunde la nevoi, copilul învață că este iubit, că este văzut și că este în siguranță. Și apoi, deși și mai departe studiile arată că stilurile de atașament se modifică prin neuroplasticitate, pe răspunsuri, prin mediu și mai departe, contează foarte mult dacă este văzut, dacă este într-o familie în care se simte în siguranță, dacă este într-o familie în care emoțiile sunt văzute, sunt auzite, învață să relaționeze. Atunci, practic, în primii ani de viață, copilul învață imaginea despre o relație. Pentru că dacă cere și așa a învățat că va primi și pentru a primi îngrijirea de care are nevoie trebuie să ceară continuu și să scaneze mediul, să fie mereu în alertă, va crește cu un sistem nervos hiperactiv și sigur va fi o persoană cu tendințe spre anxietate, care mai apoi pot să spun din practica mea de cabinet, am văzut că dezvoltă și atacuri de panică. Dacă este o persoană, un copil care este trimis la colț, este atunci când simte nevoi foarte puternice, nu este nimeni lângă el să-l liniștească, să-l ajute, învață să se deconecteze de ceea ce simte și se duce în spate, pentru că în primii ani de viață nu avem capacitate de a ne liniști, de autoreglare. Avem nevoie de o persoană care să ne oglindească pe noi, să ne oglindească emoțiile, să ne oglindească cât de importanți suntem și să fie acolo pentru a ne liniști. Învățăm să ne liniștim din relațiile pe care le avem. Culmea este că odată ajungi la adult, la vârsta adultă, creierul caută și se simte
în siguranță și caută lucruri familiare. El nu știe cum arată altfel relația, nu știe cum arată o relație securizantă. Pentru el este total nou, este total diferit și atunci vine partea asta de inconștient care caută ceea ce este familiar. Și un om anxios, o persoană anxioasă, va căuta exact tipologia familiară care a crescut în spate și culmea este că este o persoană care nu poate să conțină emoțiile, nu poate să fie acolo, nu poate să-i ofere siguranță. Și la momentul în care întâlnește această dinamică, creierul începe să secrete hormonii iubirii și se inundă tot corpul și atunci acele nevoi nu mai sunt în spate, nu se simt atât de mult. Și vine etapa asta firească de îndrăgostire, ca după câțiva ani, poate la unii este un an, doi, la alții este mai puțin, ca încep să scadă hormonii care sunt responsabili de senzațiile astea de îndrăgostire și încep să apară acele nevoi în spate de a fi văzut, de a fi iubit, de a fi în siguranță și încep să apară exact dinamica prin care a învățat să ceară iubirea. Doar că relația de adulți nu mai este ca și relația dintre părinte-copil. Este o relație în care ambii parteneri au nevoie să fie auziți și văzuți prin modurile lor. Și aici vine blocajul, pentru că atunci când unul vine cu anxietate foarte mare, celălalt nu știe ce să facă cu impactul ăla emoțional, pentru că nu a învățat, nu știe nici măcar să stea cu propriile nevoi foarte devreme, a învățat să le dea supreș și se retrage, pentru că asta știe să facă. Celălalt, partenerul anxios, ce se întâmplă? Începe să simtă asta ca și un abandon. Și cu cât simte abandonul și se reactivează rana, vrea să evite acea durere creierul și încearcă mai mult și mai mult prin modul exact care a învățat în primii ani de viață, modul primar, de a se duce spre celălalt. Cu cât se duce mai mult spre celălalt, tot apare conflictul și rana de abandon se simte și mai puternic, până când ajung într-un moment în care ori fac ceva cu relația, ori zic că relația nu funcționează sau cel mai des, cum aud eu foarte des în cabinet cu cuplurile la început, totul este doar în capul tău. Adică partenerul mai evitant îi spune partenerului mai anxios, toată problema este doar în mintea ta. Îți mulțumesc că ai mers atât de... Dacă am răspuns, am cuprins toate aspectele care erau în întrebarea ta. Dacă mai este ceva, te rog să-mi spui. Cred că ai surprins foarte bine și ai mers în spatele tiparelor ca să putem să înțelegem care sunt rădăcinile lor. Și mi-a plăcut foarte mult și metafora ta cu picioarele, atașamentului. Cred că ne ajută astfel de imagini să înțelegem aceste concepte care de multe ori sunt dificil de cuprins, fiind mai mult abstracte din partea aceasta relațională. Aș vrea să te întreb, care este impactul acestei invalidări pe care ai adus-o în discuție din partea partenerului cu atașament evitant față de partenerul cu atașament anxios, impactul asupra celuilalt, dar și impactul asupra relației dintre cei doi? Crește anxietatea. Cu cât partenerul anxios primește mai multă nevalidare, crește anxietatea și mai mult și mai mult, se adună ca un ghem atât de mare, până când ajunge într-un punct în care, practic, acolo se rupe relația. Pentru că cine este spiritul relației, deși pare că problema este cel anxios, că doar problema este în capul lui, de fapt se străduie să menține relația, să-l țină pe celălalt lângă. Și ajunge într-un moment în care cere foarte mult și dacă aceste cerințe nu sunt văzute, nu sunt îndeplinite, nu sunt auzite, tot primește invalidare, va ajunge la un moment dat în care pur și simplu învață să se retragă și lasă mâinile în jos. Și atunci este o fază mai complicată în cuplu în care, deși se poate de lucrat și de refăcut relația în punctul ăla încă nu este prea târziu, dar este mult mai dificil când celălalt pur și simplu își pierde speranța. Am putea privi aceste comportamente din partea unei persoane cu atașament anxios în relație
care provoacă distanță ca pe niște comportamente de autosabotaj sau nu e potrivit să le privim așa? Nu, pentru că este un mod prin care el a învățat să supraviețuiască, a învățat să fie în relație, a învățat să se țină în viață, pentru că ce este de fapt pentru noi oamenii, în momentul în care venim în lumea asta, suntem foarte dependenți de relațiile care ne înconjoară. Pentru că un copil nu ar putea supraviețui fără părinte, fără adultul care să-l îngrijească. Și atunci ce face creierul ca să poată supraviețui? Se adaptează și cere atât de mult încât ca să primească să poată supraviețui. Pentru că de un copil, deconectarea de părinte o simte ca și o amenințare cu viața, că se pierde în lumea asta atât de mare, cu atâta incertitudine în care nu poate supraviețui. Și atunci anxietatea și modul ăsta de cerință nu este un autosabotaj, pe cât este un mod de a face față stresului, de a supraviețui, pentru că o să vedem că o persoană care este anxioasă nu este anxioasă doar în cuplu. Acolo se activează și se vede mai mult. Este anxioasă și în școală, este anxioasă și în facultate, este și perfecționistă, pentru că uneori a învățat că dacă nu va face lucrurile suficient de bine, nu va fi acceptată, nu va fi iubită și are o nevoie foarte mare de a fi iubită și de a fi acceptată. Și atunci este anxioasă și în partea de serviciu și în oricare aspect al vieții. Doar că în relația de cuplu se vede și se identifică cel mai bine anxietatea acolo în pattern. Și nu aș putea să spun că este un comportament Ba, așa se vede și dacă îl definim din afară, ca și un comportament de autosabotaj, dar de fapt este un comportament de supraviețuire, pentru că așa a învățat să supraviețuiască și este un mecanism de apărare prin care a învățat să facă față lumii, relațiilor, să se țină în viață. Mhm. Cred că asta sună încurajator pentru persoanele care au acest tip de atașament, pentru că observ adesea o vină care se proiectează asupra acestor persoane pentru nevoile pe care ei le au în relații și Da, exact, o să intervin puțin aici. Asta observ și eu, atât în cabinet cât și în afară, că toată lumea vin cu o vinovăție foarte mare și de obicei persoanele anxioase vin și cu autocritică foarte mare, că nu fac lucrurile ele suficient de bine, de aia se simte că în relație sunt ele care distrug relația, că uite vin că sunt prea mult, că emoțiile lor sunt prea mult, că este prea mult de conținut, dar de fapt nu este prea mult, este doar un mecanism de apărare prin care am învățat să facă față stresului, să facă față emoțiilor și are nevoie de cineva care să fie acolo și să o regleze, să poată să o ajute să treacă mai departe, fie că este o relație de cuplu, fie că este o relație terapeutică, fie că este o relație cu divinitatea, nu contează, dar are nevoie de o relație securizantă pe care să știe inconștient că se poate baza și este acolo în interior. Pentru că mai apoi acea relație devine vocea interioară și devine anxietatea aia, siguranța aia care ne raportăm în interior. Uite, dacă mă simt bine cu mine, mă simt bine și cu ceilalți. De fapt, este acea siguranță. Persoanele care au acea siguranță în sine, în interior, sunt persoanele care au crescut într-un mediu securizant și au putut să transfere relația cu îngrijitorii de bază în siguranță interioară, că asta este siguranța interioară și să o ducă mai departe în viață și să aibă resurse să se ridice din catastrofe, din dezastre, din depresie, să reacționeze foarte bine la note mici, să reacționeze foarte bine la o problemă la serviciu. Dacă ceva nu iese bine în viață, are încredere că este suficient de puternic și poate să treacă, să ducă mai departe și să se autoliniștească singur, fără să depinde de cineva. Uite, la o persoană cu anxietate, exact partea asta îi liniștește și de partea asta are nevoie de o relație care să ajute să treacă și în cel mai rău caz în care nu există nicio relație în afară, acum sunt atâtea resurse care poate să fie o relație terapeutică. De fapt, relație terapeutică în lucru cu anxietatea, asta face, să liniștească.
și să paseze exact acolo ce a fost rănit ca să fie resurse mai departe. Mhm. Deci, avem nevoie de o relație sigură ca să putem trece din zona atașamentului anxios în cea a unui atașament securizant. Ce ar putea totuși să facă o persoană individual, pe cont propriu, în afara relațiilor sale, care să îl ajute să devină o persoană mai sigură pentru el, pentru sine, dar și pentru ceilalți? Ar fi ceva ce ar putea... Da, este foarte greu să modifici atașamentul în siguranță, pentru că nu este ceva care se formează în singurătate, se formează într-o relație și este foarte greu să... Atașamentul nu se modifică, pentru că, uite, azi am conștientizat eu că sunt anxios și de mâine nu mai vreau să fiu anxios și nu voi mai fi. Nu se modifică, pentru că este modul biologic prin care corpul răspunde la mediul înconjurător, la stimul, la emoții, la stres. Dar ce poate să facă primul pas este să conștientizeze pattern și să se uite, este despre celălalt sau este despre mine prima dată? Și ce pot să fac eu în punctul ăsta ca să mă ajut pe mine? Este cineva care pot să împărtășesc fără să mă critice, pot să simt acum și să mă pot liniști? Dacă nu este persoana asta, pot să mă duc să găsesc o activitate, ca de exemplu, care să-mi liniștească corpul, să-mi liniștească sistemul nervos, cum ar fi niște practici, pictură, oricare altele, în care pur și simplu să poți să liniștească sistemul nervos și să se simtă mai bine în acea presiune sau în acea perioadă. Ne ajută un jurnal foarte mult, care să țină evidența emoțiilor, să spună ce simte, să exprime uneori, poate să spună imaginar, dacă are ceva să-i spună partenerului, părintelui, sie însuși să scrie acele idei și acele lucruri în jurnal. Dar ceea ce cu adevărat modelează atașamentul și răspunsul sistemului nervos la stres este răspunsul unei persoane și unei relații sigure. De fapt, în profunzime, nu se poate trece un următorul nivel de schimbare fără o relație sigură, indiferent de unde o ia, indiferent care este. Dacă relațiile sunt atât de importante în a ne transforma atașamentul, aș vrea să rămânem în zona aceasta și să ne gândim la următorul lucru. Dacă ne ascultă acum partenerul sau partenera unei persoane care are atașament anxios, care ar fi câteva sugestii de acțiune sau de susținere față de partenerul său în momentele în care acesteia îi se activează atașamentul anxios? Prima dată aș sugera că în momentul să observe ce se întâmplă când este într-un conflict și când apare anxietatea partenerului și să țină cont că nu este nici despre el și nici despre partener la propriu zis, de fapt sunt niște mecanisme de apărare în spate care au nevoie să fie liniștite, care au nevoie să le se spună că ok, sunt aici, ești în siguranță. De obicei când vine partea asta în cuplu, când apare conflictul de așa natură în cuplu, partenerul anxios nu vine, deși nevoia lui în spate este de a fi iubit, de a fi acolo, dar vine cu mai mulți țepi, cu critică spre celălalt și este foarte greu ca la critică și la furie să se răspundă cu empatie și validare. Este foarte greu pentru că furia naște reactivare. Și atunci ce aș recomanda eu? Să facă un pas în spate, ok, să poată să se audă ok, hai să povestim, hai să vedem de fapt ce e în spate, ce vrei să-mi spui în spate când te aud că ai ridicat tonul și spui niște lucruri care poate nu le-ai spune în mod obișnuit. Hai să vedem. Știu că doare și se poate să facă un pas în spate atunci și să stea cu durerea, nu să se retragă, pentru că deși instinctul principal este să se retragă, să fugă, că doare prea mult, să se întoarcă și să
poată purta cât de cât o discuție dacă este posibil. Dacă nu și lucrurile escaladează foarte rău, atunci recomandarea mea ar fi să încerce să caute ajutor specializat sau cel puțin să citească cărți care sunt de genul cum este Ține-mă strâns în brațe, Sensul iubirii, de Sue Johnson. Sunt două cărți foarte bune care explică foarte bine dinamica și implică și exerciții pentru cupluri. Și atunci pot cât de cât să vadă lucrurile un pic dintr-un alt unghi care l-au văzut și l-au simțit până atunci. Îți mulțumesc pentru recomandările de lectură. Recomand și eu cărțile acestea, le-am citit și eu și cred că pot să ajute foarte mult. Înțeleg din ce ai spus că este important să privim dincolo de suprafața reacțiilor, să vedem ce emoții mai vulnerabile se află în spate, ce dureri care încearcă cumva să rămână ascunse în spatele furiei. Da. Care ar fi semnele prin care ar putea o persoană să își dea seama că începe să își dezvolte un atașament mai securizant? Prima dată atunci când simte disconfort emoțional, nu simte să se ducă spre celălalt și să toarne lucruri și să-i spună să vină cu critică, dar poate să stea cu disconfortul cel emoțional în spate, să simtă, să regleze și apoi să se ducă spre celălalt și să spună, uite, m-am simțit în felul ăsta sau aș avea nevoie de asta. Un al doilea semn ar fi că poate să își împărtășească nevoile fără ca să ajungă în punctul ăla de explozie, în punctul ăla în care este furie, este critică, este durere multă. Poate să le spună atunci când le simte, să le identifice și să le ceară în siguranță. Nu mai reacționează ca și stimul din prejur, orice cu senzații în corp, în care vine ca anxietate, are un mod specific care se simte în corp. La fiecare este diferit, dar fiecare o simte în corp. Și uite că acea senzație dispare când vine un stimul, se simte mai în siguranță el cu el, că poate să treacă, că poate să facă acele lucruri și că va fi bine. Are experiența că va fi bine. Un alt mod prin care putem înțelege că, uite, sunt primii pași pentru schimbare, este că persoana cu stil de atașament anxios, deși pare că tot cere ajutorul de prin prejur, de fapt nu poate accepta ajutorul celorlalți. Și aici este un substrat foarte profund, că cere foarte mult, dar nu îl poate accepta chiar să fie lângă ea și să ajute, este că îi lasă pe ceilalți să ajute. Nu mai ține controlul în toate să le facă singur. De exemplu, la mămici observ foarte mult controlul ăsta. Are nevoie de ajutor cu copilul, să mai stea cineva, să fie acolo, dar ține foarte mult frâiele în mâini și nu poate pasa responsabilitatea un pic spre ceilalți ca să poată să se liniștească și să ia o pauză. Și uite că atunci când începe să se modifice atașamentul, încep să se vadă acele primele semne cu ok, sunt în siguranță să mai las de responsabilitatea mea și pentru ceilalți. E ok, e safe. Cred că, deși aceste semne par mici, ele arată niște schimbări destul de profunde care se întâmplă și care... Primii pași pentru schimbările majore și care sunt atât de esențiale în spate. Așa este. Totuși, când vrem să facem schimbări, progresul nu e întotdeauna linear. Să ne gândim la următoarea situație. Cineva simte că s-au schimbat lucrurile pe care le-ai menționat și tu în viața sa, dar după un timp revin reacțiile vechi. De ce se întâmplă asta și de ce este atât de greu să schimbăm complet aceste tipare? Ceea ce s-a format în creier în primii ani de viață este mult mai greu să modificăm, deși nu este imposibil la vârsta adultă, dar ia un pic mai mult timp, pentru că este o rețea neuronală acolo bine formată și bine bătătorită și
conștientizarea este primul pas ca să fie schimbare. Adică dacă cunoaștem lucrurile, dacă le știm, nu înseamnă că ele nu se vor mai întâmpla, sau în momentele în care preia puterea inconștientul, preia puterea zona limbică din creier și se deconectează partea rațională, lucrurile nu vor mai funcționa, nu vor mai reveni la tiparele vechi. Ba, vor reveni la tiparele vechi și depinde. Uneori, asta am observat și în lucru direct, în momentul în care apare schimbarea, se începe terapia, apare schimbarea, parcă se modifică pattern-ul, parcă este anxietatea așa, dată în jos și vine un stimul foarte puternic emoțional care pare că ne dă în spate și a anulat tot progresul. Nu este anulat progresul, este terapia și schimbarea stilului de atașament este așa ca un dans, ca niște lucruri care uneori mai obosim, uneori mai cădem, uneori parcă lucrurile nu funcționează și suntem epuizați, dar acolo, exact acolo este punctul în care nu trebuie să ne oprim. Pentru că da, este normal să nu fie liniară, este normal să apară blocaje, este normal că atunci când începem un proces de dezvoltare, indiferent care este forma care îl începem, să creierul să opună rezistență, și pe viitor tot să iasă lucruri mai profunde și să pară că parcă nu funcționează, dar de fapt funcționează foarte bine pentru că ăsta este ritmul. Și când ne întoarcem și dăm pași înapoi, nu este că s-a terminat și așa sunt eu și nu mă mai pot schimba și ăsta este modul meu de a fi. Este doar că în momentul acela a apărut în viață, în mediul exterior, un stimul atât de puternic încât a făcut ca creierul din nou să își scoată la suprafață acele instincte de supraviețuire care le-a învățat foarte, foarte devreme. Cred Nu că este o etichetă, este pur și simplu un mod prin care trebuie să înțelegem, cum am spus și la început, a învățat creierul nostru să supraviețuiască și primul lucru care putem să-l facem este să ne uităm la noi cu blândețe, la noi cu compasiune și să primim acea validare, acea empatie, în primul rând, de la propria persoană. Că nu este o alegere conștientă, dar este o alegere conștientă dacă duci mai departe acest tipar și nu faci nimic cu el sau îl schimbi cu efort, cu timp, cu resurse, cu răbdare față de propria persoană, pentru că este mult, chiar este mult și este o schimbare care se face în timp, în ani. La unii este mai repede, la alții mai puțin, dar niciodată ceea ce pot să spun este că nu am văzut oameni care chiar să lucreze la tiparele lor și să ajungă exact din punctul în care au pornit. Sigur, ajung în spate, dar nu exact acolo. Ori ajung mai profund și văd lucrurile altfel, ori își iau alte resurse. Sigur, dăm în spate, dar nu este ca și cum n-am făcut nimic până acum. Invitația aceasta la blândețe față de sine cred că este foarte importantă și atitudinea aceasta mai blândă ne ajută mai mult să depășim momentele acelea în care revin tiparele vechi decât să ne judecăm și să considerăm că tot efortul nostru se duce pe apa sâmbetei. Care crezi că ar fi lucrul pe care îl fac diferit oamenii care reușesc să-și transforme relațiile fără să rămână blocați în aceeași dinamică destructivă? Se uită în spate, se uită la sine, adică nu pune... ajung într-o etapă în care pot să înțeleagă că ceea ce se întâmplă în relație, reacția pe care o au, nu este despre partener, dar este despre el, este despre ce a activat, ce a durut, ce doare în el și ce are nevoie de vindecare. Și atunci când ambii parteneri ajung unul mai repede, poate altul mai târziu, că sunt foarte multe cupluri în care unul se sesizează că are nevoie de o schimbare și atunci când un element începe să se schimbe, automat atrage schimbări pe toate planurile și în toate celelalte elemente a familiei.
chiar dacă este o schimbare mai grea, nu este o schimbare atât de rapidă ca și cum ar merge împreună și hai să facem o terapie ambii de cuplu, ambii sau ambii individual și să mergem pe aceeași undă, dar totuși ceea ce fac diferit cuplurile care rezistă și trec de aceste bariere este că se uită la ei în spate. Se uită ce-i doare pe ei și vor să evolueze, vor să lucreze mai departe, nu doar să schimbe partenerul. Că atunci când vedem un partener și că dacă o să te schimbi tu, o să fie relația că este vina ta, tu ești defect, acolo se rupe relația. Dacă, în schimb, privirea este hai să vedem ce putem face cu relația noastră, hai să văd eu cum îmi pot gestiona mai bine emoțiile ca să nu mă mai duc cu critică spre celălalt, ca să spun ce am nevoie în alte moduri, pentru că, de fapt, nevoia mea din spate este de a fi iubit, de a mă simți în siguranță în relație, atunci, clar, această relație are mult mai multe șanse ca acei oameni să învețe să rămână împreună și să aibă o relație de lungă durată. Și chiar să crească copii securizanți în care copiii învață atât de frumos de la părinți cum să-și gestioneze conflictele, o imagine reală despre relații în care oamenii se ceartă, dar pot să repare și abilitatea asta de a repara este foarte importantă. Dacă ar fi să încheiem episodul cu o frază pentru cei care ne-au ascultat și care poate se simt copleșiți de felul în care atașamentul anxios e prezent în relația lor, care ar fi fraza pe care ai vrea să o lăsăm aici pentru ei? Noi nu am ales ceea ce am trăit, nu am ales modul, relațiile în care am fost îngrijiți, modul cum am fost îngrijiți. Practic, trecutul nu ține de controlul nostru, însă ceea ce putem să alegem mai departe este felul în care relaționăm cu noi înșine, felul în care ne cunoaștem și felul în care trăim mai departe este alegerea și responsabilitatea noastră. Pentru că chiar dacă s-au întâmplat anumite lucruri în trecut, care nu au ținut de controlul nostru, că eram mult prea mici pentru a face ceva și atunci a trebuit să ne adaptăm ca să supraviețuim, acum putem să trăim, să învățăm să trăim cu adevărat. Și dacă continuăm să rămânem în acele pattern-uri, în lucrurile care ne provoacă durere, în lucrurile care ne trag în jos, nu este doar decât o alegere, pentru că acum suntem adulți și avem resurse și putem să facem lucrurile să arate altfel. Îți mulțumesc foarte mult pentru acest mesaj pe care l-ai transmis celor care ne ascultă. Îți mulțumesc și pentru prezența ta aici, pentru discuția noastră și pentru informațiile valoroase pe care ne le-ai oferit. Cu siguranță cei care au ascultat cu inima deschisă le-au primit și au îmbogățit paleta de perspective și tehnici relaționale. Îți mulțumesc și să ne revedem cu bine! Și eu îți mulțumesc, Ecaterina, că m-ai invitat aici. Și cu mare drag am organizat această întâlnire împreună și poate o să repetăm în viitor cu alte teme de Sigur, interes. cu mare drag! Astăzi putem alege să facem treptat schimbări mici și blânde care să ne ducă mai aproape de un atașament mai sigur, astfel încât să trăim cu adevărat, nu doar să supraviețuim. Găsești în descrierea acestui video link către platformele de social media în care te poți conecta cu Tatiana. Acolo ea postează resurse utile care îți pot fi de folos. Îți mulțumesc că ai stat cu noi până la final. Dacă ai simțit că acest episod ți-a adus mai multă claritate, te invit să-l trimiți mai departe altor persoane care ar avea nevoie de el. Ne-ar bucura să ne împărtășești în comentarii cum a fost acest episod pentru tine, dacă ți-a răspuns la întrebările pe care le aveai sau te-a ajutat să te înțelegi mai bine pe tine sau persoanele importante din viața ta. Îmi doresc ca acest podcast să-ți vină în ajutor ție, celui care ne asculți acum, așa că te încurajez să ne lași întrebările care te preocupă în secțiunea de comentarii, iar eu le voi citi cu interes. Dacă acest tip de conținut te ajută să te înțelegi mai bine și să crești emoțional, te invit să rămâi aproape de noi prin subscribe. Asta te va ajuta să primești o notificare de fiecare dată când apare un episod nou în care invitații mei traduc psihologia în termeni practici pentru ca tu să trăiești relații mai împlinitoare. Până data viitoare, construiește conexiune mai conștient cu ceea ce ai învățat nou astăzi.